Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată facem o filmare mai nonconformistă. M-am gândit să vă iau cu mine în natură, să simțiți și voi din această energie bună. Vă invit la o filmare în 3 variante de răspuns. Să fie pentru următoarea lună din momentul în care voi vizionați acest videoclip și avem numărul 1, florile, numărul 2, copacul, numărul 3, păsările. O să vă rog să alegeți intuitiv, puteți alege și un număr pentru voi, un număr pentru o altă persoană, de asemenea puteți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră și un număr pentru spiritualitate sau sănătate. Puteți alege și un număr pentru o altă persoană, dacă voi așa simțiți. Cum simțiți, fix așa faceți. Bun, și acestea fiind spuse, haideți să vedem. Începem cu cei care ați ales numărul 1, florile. Cred că voi sunteți persoane foarte sincere, foarte dulci, foarte deschise și probabil sunteți persoane foarte, foarte sensibile, dragii mei. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje are tarotul să vă transmită. A sărit deja o carte și chiar este Regina de Cupe. Foarte frumos. Regina de Cupe care, iarăși, accentuează acest mesaj de sensibilitate. Unii puteți avea legătură în această lună cu o persoană foarte sensibilă, o persoană iubitoare. Poate este cineva care se ocupă cu zona spirituală, cu zona medicală, tot ce ține de psihologie, artă, creativitate, iarăși, de ce nu? Iar în alte cazuri, dacă aveți o problemă de sănătate, să știți că acum aveți ocazia să o reparați. Acum aveți ocazia să faceți ca lucrurile să fie cât mai pozitive, cât mai benefice pentru voi. Să vedem în continuare. Văd aici o discuție în contradictoriu pe care o puteți avea cu o persoană. Poate chiar unii este posibil să încercați din toate puterile voastre să vă stăpâniți o anumită stare de sensibilitate pe care o aveți, pentru că cei mai mulți văd că sunteți extrem de sensibili. Foarte interesant mi se pare faptul că poate unii aveți de depășit un obstacol în această lună, poate aveți concurențe la locul de muncă sau dacă ați aplicat pentru un job, posibil să fie concurență, dar dacă voi vă puneți în aplicare blândețea, iubirea și răbdarea, cu siguranță lucrurile se rezolvă. Mai văd aici o posibilă relație de trio pentru unii dintre voi, dar nu pentru toată lumea, atenție, doar pentru unii, în care lucrurile vor fi puțin mai agitate. Văd o senzație așa de gelozie din partea unei persoane. În alte cazuri văd că voi sunteți aici destul de prinși de trecut, de ceva ce s-a întâmplat, de o decizie care s-a luat și poate ar fi bine să lăsați puțin lucrurile în urmă. Chiar v-ar prinde foarte, foarte bine. În alte cazuri poate să nu se întâmple nimic fizic, în schimb este posibil să fiți puțin mai agitați decât de obicei în privința unei situații. Haideți să vedem mai departe. Wow, s-au întors mai multe cărți. Avem 8-ul de spade care s-a întors și care iarăși vorbește de un blocaj din care voi tot vă străduiți să ieșiți. Pe toate părțile posibile și imposibile. Aveți împăratul aici, care iarăși vine cu multă autoritate, reprezintă o persoană foarte importantă din viața voastră. Alții parcă vă simțiți constrânși aici de niște reguli care sunt puse de către unele persoane, dar care sunt și încălcate de către tot aceleași persoane.
Vedeți că în alte cazuri, dacă sunteți o persoană extrem de sensibilă, aveți foarte mari șanse ca în această lună să întâlniți pe cineva care să vă pună așa anumite garduri, anumite reguli, până aici, de aici nu se, pe aici nu se trece, cum s-ar spune. Un blocaj pe care îl văd și care ține de o instituție, de o autoritate, de o persoană cu foarte mare putere asupra voastră. Totuși, vreau să mai extrag o carte. Wow, și aveți doiul de cupe. Dragilor, împăratul ăsta vine și vă salvează. Vă salvează tocmai de niște reguli, tocmai de niște lucruri. Doiul de cupe reprezintă o asociere importantă, un contract pe care îl semnați alții. Iar în alte cazuri putem să discutăm despre un suflet pereche care apare. Și aveți 3 de spade și cu asul de monede. Parcă e un nou început pe care voi nu prea îl vreți, dar ceva vă împinge de la spate. Ceva se întâmplă și lucrurile se clarifică pentru cei mai mulți dintre voi. Simt nevoia să mai extrag o carte. Voi treceți printr-o perioadă de analiză, de maturizare. Alții văd că puteți avea legătură aici foarte puternic cu zodia berbec sau cu zodia fecioară. Nu știu cum să vă spun, dar parcă acest blocaj și această agitație pleacă doar din mintea voastră și pleacă din niște temeri pe care voi le aveți. Aveți niște temeri în spate. Vă este teamă de ceva. De niște reguli, de ceva ce se impune. Ia uitați, toți stați și analizați lucrurile pe toate părțile. Dragilor, luați-vă o pauză. Vedeți exact ce vă place, ce nu vă place într-o relație, în general în viață, și apoi încercați să găsiți o altă soluție, să priviți lucrurile dintr-o altă perspectivă, pentru că acest lucru v-ar ajuta extraordinar de mult. Extraordinar de mult. Voi sunteți persoane foarte pure, foarte dulci, foarte iubitoare, foarte sensibile și ăsta este un lucru extrem de benefic. Aveți un atu, nu toată lumea are o sensibilitate specială. Și vedeți că vine un împărat și vă ajută. E un împărat care este mai singur din fire sau poate fi o persoană mai analitică, o persoană care analizează totul așa la bani mărunți. O ultimă carte extrag pentru voi și mă opresc. Am luat cu mine doar 2 pachete de tarot. Regina de monede, multă stabilitate financiară. Voi reușiți să rezolvați ceva din punct de vedere financiar în această lună, în această perioadă. Vă cresc veniturile. Printr-o asociere, printr-un contract, printr-un parteneriat. În schimb, în egală măsură să vă așteptați la tot felul de evenimente neașteptate. Să fiți mereu pe fază, pentru că universul vă poate surprinde, dragii mei. Uitați câte șanse aveți voi aici, câte gânduri v-ați făcut și de fapt o să vă dați seama că ele au fost făcute degeaba, că ați stat aici în izolare degeaba, că v-ați retras din relația respectivă sau că ați evitat să spuneți celorlalți ceea ce vă deranjează. Trebuia să o faceți. Pentru că apare, repet, un eveniment neașteptat care schimbă mult lucrurile și care vă face să părăsiți ceva, să lăsați ceva în urmă. Și asta este foarte, foarte bine. Foarte interesant, dragii mei. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, pentru cei care ați ales numărul 1. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Și dacă doriți, vă mai aștept cu drag la încă un număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați.
Mergem în continuare cu cei de la numărul 2, cei care ați ales copacul. Voi sunteți persoane foarte prezente în aici și acum, trăiți momentul, sunteți foarte siguri pe voi și foarte greu plecați dintr-o relație, foarte greu plecați dintr-o situație. Dacă v-ați pus rădăcinile undeva, acolo rămâneți. Sunteți persoane care vă doriți foarte mult să străpungeți pături sociale, să urcați cât mai sus pe scara socioprofesională, să atingeți cerul. Și asta e bine. Sunteți cei care îi păziți pe ceilalți, sunteți cei care îi alimentați, îi hrăniți. Haideți să vedem ce mesaj are tarotul pentru voi, cei de la numărul 2. Aș vrea să sară singură prima carte. Au sărit două. Super! Dragii mei, aici aveți arcana majoră, steaua, legătură puternică, poate cu zodia Vărsător. Alții sunteți foarte mult dispuși să mergeți să vă îndepliniți un anumit vis. Văd că sunteți deschiși către tot ce ține de tehnologie, tot ce ține de solidaritate față de ceilalți, iarăși văd foarte mult acest aspect. Aveți o dorință foarte mare, deveniți o persoană cunoscută în alte cazuri. Și aici aveți un cavaler de cupe. Cavalerul de cupe, cineva care vine la voi și vă cere părerea, cineva vine și vă propune ceva anume. Cred că unii aveți un caracter de așa natură încât oamenii ajung foarte greu la voi, foarte greu ajung să intre în contact cu voi, foarte greu se apropie de inima voastră. Și în această lună cineva vine către voi cu o șansă, cu o propunere, cu o ofertă, care poate ține de jobul vostru, deci de planul profesional, poate ține de o relație. Dacă sunteți într-o relație, aici lucrurile pot merge într-o direcție mult mai bună, dar dacă e așa, e vorba de o relație mai non-conformistă, ca să spun așa. Nu știu, vă mutați împreună, dar nu vă căsătoriți. Sunteți împreună, totul e bine și frumos, dar sunteți destul de non-conformiști în societate, ca și mod de prezentare. Bun, haideți să vedem mai departe. Wow, s-au întors mai multe cărți. Dragii mei, aici văd un eveniment total neașteptat și la voi. Posibil ceva rapid care vine către voi, o persoană deodată vine, vă spune niște lucruri, cineva este foarte determinat sau determinată să acționeze. Însă vedeți că e posibil ca unii să aveți de-a face cu o persoană ușor frustrată aici. În alte cazuri, parcă deodată vă rupeți de o persoană, de familie, de prieteni, deodată se produce o rupere aici, o despărțire. În egală măsură, mare atenție pe zona sănătății, în sensul sistemului nervos, adică să nu vă supra-solicitați din punct de vedere psihic. Mai ușor cu stresul. Da? Mai ușor cu stresul aici. Următoarele două cărți au sărit singure, după cum vedeți. Avem arcana majoră, Diavolul, care vă poate transmite următorul mesaj. Trebuie să îți asculți foarte mult pasiunea în această lună. Foarte mult pasiunile, dar să nu te lași, manipulat, să nu te lași controlat de anumite pasiuni sau de anumite plăceri pe care tu le ai. Să nu faci din plăcerile respective, o zeitate la care te închini. Apoi, ultima carte care a sărit este Nebunul, care vine cu un nou început, cu o eliberare pentru voi. Vă eliberați. Vă eliberați din ceva anume, dar e interesant că lucrurile merg într-o direcție total neașteptată pentru cei mai mulți dintre voi. Discutăm despre un nou început cu totul și cu totul special.
Un nou început care vă poate ajuta să vă eliberați de niște persoane toxice. Eu așa simt. Pentru cei mai mulți dintre voi. Aveți aici niște persoane toxice. De asemenea, voi trebuie să vă rezolvați anumite probleme care țin, dragii mei, în mod special de niște traume din trecut, de o problemă de sănătate, o problemă financiară. Ideea aceasta de atașament posesiv, iarăși, foarte, foarte intens aici la voi. Deci cineva trebuie să vindece de așa ceva. Iar la bază aveți asul de monede. Deci acest nou început vine extraordinar de frumos pentru voi. Vine cu multă stabilitate. E vorba de o șansă în fața căreia e bine să vă deschideți. Și aveți și valetul de monede. Deci toate sunt cu un rost. Trebuia să aveți și acest mesaj suplimentar pentru voi. Valetul de monede. Studiați ceva nou. Analizați ceva nou. Faceți ceva nou împreună cu o persoană, în alte cazuri. Dar este ceva extrem de stabil. Este ca și cum v-ați reinventa. Vă doriți atât de mult ceva anume încât sunteți dispuși să vă vindecați, sunteți dispuși să treceți peste anumite traume, peste anumite probleme. Chiar dacă discutăm de o relație, să știți că aici, în urma unei discuții foarte rapide sau o problemă de sănătate a unuia dintre voi, o problemă financiară a unuia dintre voi, sau a cuiva, o persoană apropiată, v-ar putea uni, v-ar putea ajuta să creșteți în pasiune, v-ar uni mai mult relația, poate vă dați și seama unde este toxicitatea și mergeți mai departe. Vedeți că pentru cei care vă aflați deja într-o relație, aveți foarte mari șanse să apară cineva. Și atunci când apare această persoană, tare mi-e mie că lucrurile e posibil să se rupă, mai ales dacă relația nu este pe un fundament foarte stabil, mai ales dacă e o relație așa trasă de păr, în care lucrurile nu prea sunt atât de frumoase, ca să spun așa. Dar asta este foarte, foarte interesant aici la voi. Parcă trebuie să vă rupeți aceste rădăcini, că vă spuneam eu la început, că sunteți stabili, știți ce vreți, dar câteodată trebuie să mai și renunțați la anumite lucruri. Nu trebuie să vă agățați cu dinții. E bine că sunteți persoane pe care lumea se poate baza, dar asta nu înseamnă, repet, să vă lăsați conduși de ceea ce este vechi și să fiți deschiși la noutăți. Oricum, cu steaua aici, la ce vă doriți voi, foarte mari șanse să se îndeplinească. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea. Și acestea fiind spuse, hai să mergem mai departe la numărul 3, să vedem acolo ce se întâmplă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 3, cei care ați ales păsările. Păsările care pleacă, care zboară, sunteți persoane cărora vă place așa să vă mutați des, vă place să fiți la înălțime, vă place să vă simțiți liberi. Foarte interesant. Haideți să vedem mai departe ce mesaje are tarotul pentru voi în această lună. Wow, dragii mei, pentru voi a apărut arcana majoră, turnul, care vine cu o răsturnare de situație. Se dau niște măști jos de pe față aici. E un eveniment total neașteptat care apare și care schimbă totul la 180 de grade. Poate unii erați într-o relație toxică sau erați într-o situație care nu mai mergea, care vă făcea să suferiți. La bază aveți Marea Preoteasă, deci este posibil, în unele cazuri, să aflați niște informații importante în această lună. Niște informații care să vă schimbe destul de mult viața. Mai departe, mai vreau mesaj. Wow! Și deja apare și asul de bâte pentru voi. Foarte interesant. Da, acesta este cartea pachetului, nu știu cum, dar n-am reușit să o scot.
dar poate are o însemnătate și anume că poate e bine să vă urmăriți așa acest nou început, că e ca o nebunie totală pentru voi. Totuși este arcana majoră nebunul desenată pe ea, deci nu degeaba a ieșit aici. Toate sunt cu un rost. Un nou început, dragii mei, un nou început, o nouă dragoste, o nouă flacără. Dacă tot erați într-o situație în care tot flirtați așa cu cineva și nu știați ce să faceți, cum să dregeți, dacă să-i spuneți, dacă să nu-i spuneți, ei, uitați că în această lună, gata. Cineva nu mai suportă și se aprinde o flacără. Asul de bâte reprezintă multă pasiune, să știți. Este esența bâtelor. Cum e și această carte, esența tarotului, că este o altă lume, este o nebunie. Voi aveți șanse aici să mergeți către un nou început. Un nou început extrem de frumos. Poate alții, nu știu, tot a stat și v-ați temut să-i spuneți persoanei respective că țineți la ea, să faceți lucrul respectiv, care presupune mult curaj. Și acum tot ați amânat și vine turnul, face boom și de acolo puteți să vă puneți lucrurile în ordine. Aveți eremitul la baza pachetului, deci multă înțelepciune pentru voi. Wow, 7 de bâte! Ia uitați ce determinați sunteți voi aici. Aveți parte de o victorie, să știți unii, și de acolo vă luați o încredere atât de mare în voi, încât pur și simplu parcă vă apucați și predați ceea ce ați trăit sau vă apucați și de acolo vă luați ambiția, vă luați forța din acest turn de aici, pentru că turnul uneori e plăcut, alteori nu-i plăcut, dar văd că voi o să sublimați energia turnului și anume că o să o luați de acolo toată furia, toată energia care s-a degajat. În momentul în care se răstoarnă ceva, se distruge ceva, se degajă energie. Ei, și voi luați energia de acolo și gata, vă apucați și vă construiți un imperiu bazat pe o pasiune. În unele cazuri, mai ales pentru cei singuri, să știți că poate apărea o persoană care să vă ia mințile, pur și simplu. Iar pentru cei care sunteți într-o relație, dragii mei, să știți că lucrurile devin din ce în ce mai interesante. Nu știu, ori faceți anumite activități împreună, care dărâmă anumite blocaje, anumite rețineri, anumite traume pe care, nu știu, fiecare le avea și era oarecum să afișeze în fața celuilalt o anumită față. Ei, și acum gata. Gata, sunteți pe treaba voastră. Vreți să vă luați zborul, da? Că tot ați ales păsările. Vreți schimbarea, vreți mutarea. Ei, acum vine, ia uitați. Și e vorba și de un 3 de cupe. Dacă e vorba de o relație de trio, pentru că aveți și 7 ăsta de bâte, aici lucrurile se pot clarifica. Dar într-un mod foarte ciudat. În alte cazuri, văd că o să și sărbătoriți, o să și petreceți această victorie, această reușită. Aveți asul de spade, care vine cu o soluție și cu sărbătoare. Nu știu, alții poate sărbătoriți ceva, nu știu, la mulți ani, dacă e ziua voastră sau faceți o petrecere, aveți ceva important de făcut. Wow! Și-a sărit și împărăteasa. Ei, dragii mei, împărăteasa vine cu multă stabilitate, dragilor. Știți și voi asta. Reprezintă natura, exact unde mă aflu eu acum. Reprezintă natură, bogăție, abundență, stabilitate. Dacă, nu știu, în unele cazuri parcă aflați de un botez sau de un copil pe nume, poate voi aveți un proiect în desfășurare sau o persoană extrem de apropiată vouă. O femeie, nu știu, o mamă, creșteți ceva, ca o mamă. Vedeți că o să aveți un rol foarte important în această lună, mai ales voi dacă sunteți femeie. Dacă sunteți bărbat, este o femeie care are un rol extrem de important în viața voastră. Este ca și cum este o persoană care vine și vă crește, vine și vă ajută. Poate să nu fie energia voastră, pentru că văd aici că totuși voi învățați ceva. Și așa cum v-am spus, ori voi vă apucați și predați ceva cuiva, ori vă duceți undeva și învățați niște lucruri, vă ajută, vă vindecați și apoi faceți nebunia de care vorbeam mai devreme. E o muncă în echipă aici. Cineva vă reinvită într-o echipă, undeva. O să mai iau o singură carte pentru voi.
Iarăși a ieșit eremitul. Și cu acest cavaler de monede. Deci, dragilor, drumul pe care voi mergeți e bun, e frumos, vă oferă multă pasiune, multă voie bună. În schimb, să știți că este ceva extrem de stabil, este ceva extrem de frumos, ceva ce o să dureze mult și bine. Dacă e vorba de o relație, lucrurile merg spre o zonă foarte, foarte pozitivă. Dacă e vorba de un loc de muncă, iarăși, aici să știți că lucrurile devin mult mai mature, devin mult mai sigure și este ceva ce va merge pe un termen mai lung și tocmai pentru că, nu știu, cu toate că la bază este o pasiune, lucrurile se mișcă încet și sigur. Și atunci e momentul oportun pentru voi. Și 2 de cupe, foarte frumos. Deci dacă e vorba de o relație, casă de piatră, tot înainte. Dacă e vorba de un contract, de o asociere, de un parteneriat, iarăși, lucrurile sunt foarte, foarte pozitive pentru voi. Aș mai extrage o carte cu acest turn, hai să vedem. Și avem nebunul, da, e o nebunie care se întâmplă aici, vă eliberează. Vă eliberează și mergeți mai departe, dragii mei. Asta este foarte interesant. Foarte frumos, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul dacă vreți să fiți la curent cu toate citirile care apar pe canal. Și, dragii mei, acestea au fost citirile pentru toate cele 3 numerele. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Acestea au fost numerele, nici nu știu, sper să le pun în ordine, nu știu cum se văd la voi. Acestea au fost numerele, vă îmbrățișez încă o dată și vă doresc o zi specială, vă doresc să aveți parte de multe gânduri bune și fie ca orice dorință pe care o aveți voi, mai ales dacă este pozitivă și benefică atât pentru voi cât și pentru ceilalți, să se îndeplinească. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată.